Este un hoț de profesie. Steaua a furat-o. L-am ajutat să fure Steaua, rețineți. Domn Dragomir. Fac autodenunț acum, l-am ajutat să fure Steaua. Să fure Steaua? Da. În ianuarie 2004, Gigi Becali recunoștea printr-un act oficial că FCSB, societatea pe care a înființat-o în județul Ilfov, nu avea nici drept de folosință, nici drept de proprietate pentru numele și marca Steaua. Printr-un act semnat chiar de Gigi Becali, FCSB cerea acordul armatei și al clubului Steaua pentru a folosi numele și marca. Doar că MAPN și CSA Steaua l-au refuzat printr-un răspuns oficial trimis în aprilie 2004. Acela a fost momentul în care clubul înființat de Gigi Becali a înregistrat ilegal la OSIM o marcă aproape identică. Sigla modificată de Meme Stoica a fost anulată printr-o decizie definitivă a instanței supreme în anul 2014. Numele și sigla pe care am făcut-o eu și care acum este la CSA, Aurelian Sandurescu, dacă mai are mail-urile de atunci, vă pot proba cum am făcut noi această siglă, inspirându-ne, bineînțeles, din sigla veche. Justiția a stabilit că CSA Steaua, clubul armatei, nu și-a cedat niciodată numele, marca sau palmaresul către alte entități sportive, iar clubul lui Gigi Becali a folosit ilegal identitatea clubului Steaua în fotbalul românesc. După 20 de ani, Gigi Becali recunoaște și el că numele și marca Steaua aparțin armatei, nu clubului FCSB. Marca Steaua, care o au ei, aia nu o pot da gratuit. Aia trebuie să o scoată la licitație. Și ei, ca să o scoată la licitație, dar cum? Trebuie să pornească licitația de la 3.600.000 de euro pe an. Licențiere, nu vânzare. Certificatul de identitate sportivă, adică actul de naștere al clubului FCSB, face și mai multă lumină în acest caz. În document apare că adresa clubului este în satul Mogoșoaia, județul Ilfov, iar data înființării este februarie 2003.